Nu pe... De ce? Știu eu de ce. Păi de înapoi să încep iar. Bună seara, sunt Răuleț. Nu, vreau așa. Sunt la Caracal. Am un bilet aici. Asta... N-ai telefon, al doilea telefon? Să prinzi pe iubita mea. Am avut o iubită la Galați. Nu am. Diana Donțu. Pentru Diana Donțu, dar îi trimit videoclipul ei, dacă da? Eu sunt Răuleț Diana Donțu, îți arăt că pun pe TikTok, din cauza ta să plec la Curtici, mi-a lăsat fără bani. Păi de la Galați cât am cheltuit? 2 milioane ca să ajung aici. Bine, sunt în Caracal. Plouă, acolo nu te-am filmat pe tine, stai liniștit, eu sunt Răuleț. Și din păcate trebuie să-mi iau viața. Când te ia prin nu știe nimeni, trecem din gură, nu știe. Tu, Diana Donțu, nu ai știu ce fac eu pe 1 aprilie, și eu de ce. Pe 9 mâine, de fapt 9 în noaptea asta, la 12:30 plec din Caracal, din Olt. Și ajung mai județul după Arad, la Curtici mai la 10. Are întârziere poate la 10, să zici jumătate. Eu sunt Răuleț, așa că rămas bun Galați, nu mai cau niciodată pentru economic. Vege Magiarul Galați unde am văzut asta, dar și un 19. Și Diana Donțu o să plătești pentru treaba asta. Caracal Curtici și asta e. Ăsta e biletul de pe 9, l-am emis de pe 8, că azi l-am cumpărat. Și mâine plec, în noaptea asta. Să te asca de la Fota, David Gheorghe Mihai, Bianca Vânătorul, Tudori... Cine? Mariu Briceanu. Marius Gheorghe de Vlăsoveni, că mi-e frică de el și Marius... Ia, opresc aici? Ia, hai.